Teo, mulțumesc. Mergem mai departe. Acum tablouri, culoare și freamăt de lume interesată de artă. Picturile lui George Ștefănescu Râmnic s-au dezvăluit în cadrul unui nou vernisaj care a avut loc de data aceasta la Muzeul Național al satului Dimitrie Gusti din capitală. Un loc unde vom găsi până în 15 decembrie o poveste scrisă cu pensula, dar și cu emoția celor care l-au cunoscut pe George Ștefănescu Râmnic și care se luptă pentru ca noi să nu-i uităm opera. Săptămâna trecută, în cadrul Muzeului satului Dimitrie Gusti din București, s-a deschis expoziția Grădina zburătorului, George Ștefănescu Râmnic. În anul 2014 s-au împlinit 100 de ani de la nașterea pictorului George Ștefănescu Râmnic. Locul nașterii, în data de 20 aprilie 1914, a fost în comuna Plăinești, Dumbrăveni, localitate situată între Focșani și Râmnicu Sărat. Tatăl descindea dintr-o familie de macedoneni veniți din Bitolia sârbească. Mama era originară din comuna vrânceană Crucea de Jos. Numele Ștefănescu se trage de la străbunicul artistului, preotul Ștefan din Scopie. George Ștefănescu a lucrat intens în cei 93 de ani de viață. Trebuie să vă spun, să vă fac o mărturisire în primul rând. Acum câtva timp, domnul Radu Ștefănescu venea la mine pentru a organiza aici această expoziție. Și poate că domnia sa se aștepta la un refuz. Sigur că răspunsul a fost neapărat da. Dar înainte să vină, și nu am mărturisit atunci pentru că vreau să mărturisesc acum, m-am uitat să văd cine este pictorul. Și am văzut că prima expoziție, debutul acestui pictor, a fost în 1936, adică anul în care s-a deschis și Muzeul Satului. Și atunci am spus că pe lumea asta nimic nu este întâmplător. Activitatea artistică din Germania, de după 1989, când s-a stabilit alături de fiul său Radu, a marcat un salt stilistic pe care Fundația George Ștefănescu Râmnic, întemeiată de fiul artistului, o semnalează publicului și specialiștilor prin promovarea discretă încă din anul 2011. Die Rolle der Botschaft war dabei eher symbolisch und ist darauf zurückzuführen, dass der Maler George Ștefănescu Râmnic den letzten Teil seines erfreulich langen Lebens in Deutschland verbracht hat, wo er, und hier zitiere ich einen der Kunstprofessoren, die zu den einzelnen Schaffensperioden von George Ștefănescu Râmnic vorgetragen haben, in vollkommener Freiheit gewirkt hat. Dieser Ausdruck geht einher, so meine ich, mit dem Vorzug des Alters, das, so hoffen wir, noch nicht so betagten, auch einhergeht mit Weisheit, künstlerischer Reife, vielleicht auch mit einem eher ungezwungenen, gelassenen Umgang mit grundsätzlichen Themen und auch mit natürlicher Spontaneität. Așadar, povestea lui George Ștefănescu Râmnic merge mai departe, cu ajutorul a doi oameni frumoși care înțeleg arta și importanța ei pentru fiecare dintre noi. În platoul Conviețuiri, din nou, alături de mine, arhitectul Radu Ștefănescu, fiul pictorului, și Aurelia Mocanu, critic de artă. Bună ziua, bine ați revenit la noi! Vă mulțumim! Am văzut imagini frumoase, am văzut freamătul acela de care spunea colega mea, am simțit emoție și aș vrea să vă întreb un lucru, pentru că această expoziție se numește Grădina zburătorului. Cât de sus a zburat George Ștefănescu Râmnic? Este o întrebare pentru amândoi. Mie mi-a plăcut să spun chiar la vernisaj că trebuie să remarcăm, prin recitirea etichetelor cu atenție și a datărilor, faptul că senectutea acestui pictor a fost de o calitate și de un zbor neobișnuit. Am spus că a avut o creație de bătrânețe cu o voltă stilistică excepțională, însemnând faptul că odată cu lumea liberă și cu
anumită liniște și cu o anumită atmosferă extraordinar de constructivă și pozitivă afectiv în jurul micii familii, dar în jurul unei culturi care era străină, a avut o putere de salt stilistic și de creație fizică, însemnând că Germania restituie, adică prin această fundație și prin acțiunile noastre de reinserare a numelui Ștefănescu Râmnic, aducem din Germania, se va aduce și se arată acum într-o expoziție mică față de cantitate, cel puțin 5.000 de lucrări neștiute și toate sunt de senectute. Între 75 și 93 de ani. Și vor veni aceste lucrări în diverse forme de organizare expozițională. Ele sunt în parte în fundație, în grija aproape muzeală a fundației și a domnului Radu Ștefănescu, care a ordonat, a catalogat realmente creația, mai ales cea de bătrânețe, care a avut și o anumită atenție și ordine din partea artistului. Asta ne ajută foarte mult cultural. Aș vrea să aud și părerea dumneavoastră. Așadar, cât de sus a zburat tatăl dumneavoastră? Doamnă, a zburat extraordinar de sus, dar ceea ce vreau să spun acum este că acest zbor al lui se datorează în foarte mare parte și soției lui. Mama mea, Alexandra Ștefănescu, născută Mișinski, pe care noi cu toții o numeam Didi. De la vârsta de 38 de ani, atunci când s-a căsătorit cu mama mea, viața lui George Ștefănescu a căpătat o altă direcție, o direcție ascendentă, și a reușit să se depășească, să se autodepășească și faptul că mama a avut grijă de el și a luat toate grijile, i-a dat forța să se consacre picturii. Așadar, foarte multă emoție și în picturile sale și în spatele lor. O să vă rog să rămâneți alături de mine, pentru că mai avem imagini interesante de acolo, de la vernisaj. Urmărim imaginile și ne întoarcem în platou pentru a ne continua discuția. Pictură și decorație murală, grafică publicitară, afiș și mai cu seamă scenografie îi definesc activitatea artistică lui George Ștefănescu Râmnic. Pictor puțin cunoscut în România și mediatizat relativ recent în cercuri din ce în ce mai numeroase, a fost toată viața o persoană care a iubit arta și creația și a optat pentru penumbra propriului atelier. Ich werde mich nicht zu kunsthistorischen Einschätzungen hinreißen lassen. Das überlasse ich vielmehr den Kunsthistorikern und Kennern des Werks, damit diese weiterhin die Botschaft seiner Bilder deuten. Ich gestehe an dieser Stelle gerne, mich haben die ausgestellten Werke in ihrer tiefen Thematik und ihren so lebendigen, lange Zeit in Erinnerung haftenden Farben beeindruckt. Und dabei habe ich auch einen neuen, mir bislang unbekannten Farbnamen kennengelernt. Bitola-Rot. Marca definitorie este colorismul, care a fost inspirat din activitatea de 16 ani, din scenografie, unde trebuia construit puternic fiecare cadru, pentru a putea fi văzut de la distanță și din întunericul sălii de teatru. Îl putem numi pe George Ștefănescu Râmnic un virtuoz al paletei care a descifrat taina policromiei, fără a pierde niciodată luminozitatea culorilor și care a creat tablouri prezente și foarte încântătoare ochiului.
Tipul de picturalitate este uimitor de complex, plin de verde reptilian și nuanțe de roșu de fard, creat pentru scena și luminile reflectoarelor. O utilizare a culorilor spectaculoasă. Am văzut imagini foarte frumoase de acolo, de la vernisaj, și mi-aduc aminte ce spunea doamna Popoiu în primul reportaj. V-a fost vreodată teamă de un refuz odată cu acest proiect? Pentru că în România nu prea se știu multe lucruri despre Să vă spunem de ce. Ștefănescu Râmnic. Muzeul Satului ne-am gândit că are o anumită tematică. Noi am organizat întreaga operă pe cam 11 capitole și am găsit o sumedenie de lucrări care le-am grupat sub titulatura în volum Vatra Satului. Și atunci am avut acest curaj să propunem artă relativ contemporană Muzeului Satului și am găsit acolo o înțelegere deosebită pentru că aveau o formulă de expoziții care se chema Restitutio. Da. Și noi, de fapt, exact asta am și făcut, faceți. o restituire. Da, da. Da. Urmăream în imaginile de mai devreme tablourile foarte frumoase, foarte multă culoare și țin minte că undeva prin anii 80, dacă nu mă înșel, un critic de artă chiar spunea despre aceste Dan picturi. Grigorescu. Exact, da, că sunt de fapt matca unde s-a întâlnit modernitatea lui Van Gogh cu icoana pe sticlă. Exact, cu icoana pe sticlă, cu pictura țărănească. Dumneavoastră ce spuneți? Păi de atunci și de când Dan Grigorescu și momentul 87, când s-a făcut o monografie, George Ștefănescu la Meridiane, s-a întâmplat schimbarea aceasta stilistică de senectute, care a însemnat o eliberare spre abstracție cromatică pură și spre subiect cu tentă filozofică sau oricum meditativă și o părăsire în sus, cum spuneți, a figurativului, spre teme grave. Apar teme religioase ca atare. Grădina Zburătorului devine după 90 și chiar răstignire. Țăranca cu pruncul devine apoi Madonna. Apar scene de catedrală tratate extraordinar de puternic ca o ploaie de culoare care coboară de undeva de sus. Prin urmare, schimbările au fost de adevărat substanțiale și este o altă voltă stilistică pentru cunoașterea lui Ștefănescu față de momentul acela. Aș vrea să vă cunoaștem și pe dumneavoastră puțin mai bine, pentru că grație eforturilor pe care le-ați făcut, iată, noi ne putem bucura de opera unui mare artist. Și eram curioasă, cum arată casa dumneavoastră? Cum arată colecția dumneavoastră? Pentru că sigur sunteți un iubitor împătimit de artă. Și care ar fi cel mai valoros tablou din colecția pe care o dețineți? Cel mai valoros tablou din colecția pe care o deținem este pictura Muzica, făcută de tatăl meu în 1981, care apare și în albumul acesta. Este o lucrare de care m-am îndrăgostit chiar din momentul expoziției. A fost expoziția de care spunea și doamna Aurelia Mocanu la Galeriile de Artă ale Municipiului București și atât de mult mi-a plăcut acea lucrare încât împreună cu un prieten fotograf, Dinu Lazar, am făcut un ecran cu retroproiecție, iar noaptea, din spatele expoziției, erau proiectate diapozitive cu imagini ale expoziției, ale lucrărilor, iar această lucrare era prezentată în detalii, pentru că am descoperit că fiecare detaliu din această lucrare, Muzica, poate fi o pictură de sine stătătoare. Și de asta este obiectul cel mai drag de la noi din casă. Iată așadar și povești de suflet. Ne îndreptăm așa încet spre finalul intervenției noastre. Întotdeauna timpul trece foarte repede când vorbim de astfel de lucruri. Am avut lansarea acestui album, Discreta Frumusețe. Am avut vernisajul acestei expoziții, Grădina Zburătorului. Sunt lucruri pe care dumneavoastră le faceți tocmai pentru că noi să ne apropiem mai mult de opera lui Ștefănescu Râmnic. Ce urmează de acum înainte? Pentru că fundația care îi poartă numele nu se oprește aici.
Urmează mâine, joi, da. în 13 noiembrie, fundația care deja a dat încă 2 ani în urmă un premiu, a sponsorizat un premiu care să încurajeze curatoriatul de artă tânără și premiul poartă numele lui Vasile Drăguț, profesorul, rectorul și cel care a unificat interesul pentru artă medievală și pentru artă contemporană prin tot ce a ctitorit până când a dispărut foarte, să spunem, dureros și prematur la 59 de ani. S-a întâmplat că în prima ediție de premiu Vasile Drăguț, sponsorizat de Fundația George Ștefănescu, să comemorăm 25 de ani de la moartea istoricului de artă medievală și 5 ani de la moartea pictorului. Și atunci momentul a fost substanțial și plin de sens să unim mai multe nume. Și săptămâna următoare, în 19, miercuri, facem o seară muzeală pe ideea foarte poetică și, să spunem, și teatrală în același timp, ce înseamnă atelierul pentru artist, ce înseamnă în general pe eseul și expoziția care a fost în urmă găzduită de Muzeul Național de Artă, semnată de Ruxandra Dreptu. Ea este invitată să modereze o reîntâlnire cu ideea de atelier, cu ideea de atelierul lui George Ștefănescu în Casa Muzeu Atelier Gheorghe Tatarăscu. Vom fi și noi acolo, vă vom aduce și pe dumneavoastră mai aproape de tot ceea ce înseamnă George Ștefănescu Râmnic și opera lui. Până în 15 decembrie puteți merge la Muzeul Satului pentru a vedea Grădina Zburătorului. Vizitați-o așadar. Mulțumesc pentru astăzi și ne mai vedem, pentru că aveți multe lucruri frumoase în plan. Vă mulțumim. Vă mulțumim.